Așadar, bună dimineața și bun găsit la întâlnirea cu Proful Online. Așa cum vedeți, din nou suntem în formație completă. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, domnule profesor! Bună dimineața! Așa! Dragilor, așa cum și observați, mi-au făcut și o surpriză după perioada asta care am petrecut-o împreună de câteva săptămâni bune. Da. Când majoritatea stăteau acasă și făceau orice. Ce este scris aici? Vă rog să-mi spuneți încă o dată. Mulțumim pentru răbdare, cal și dăruire. Mulțumim că zi de zi în zor ne-am dat întâlnire. Mulțumim pentru rezolvările spectaculoase. Mulțumim pentru învățămintele prețioase. Mulțumim pentru perseverență și devotament. Mulțumim pentru sinceritate și rafinament. Nu uitați, copii, părinți și bunici, de Proful Online ce are lipici. De nu vrei să fii șofer, nu uita de like și share. Așa este. Să nu uite de like și share. Trebuie să vă spun că sunt niște cuvinte atât de emoționante și atât de frumoase și încărcate de multă dragoste din partea voastră. Trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Îmi place foarte tare aici chestia cu rafinament. Faptul că în fiecare soluție am căutat să găsim partea cea nevăzută, mult ascunsă de autor. Deci am dovedit o chestie de rafinament în gândire. Deci noi nu ne-am mulțumit să stăm pe deasupra, să facem o problemă și să mergem mai departe. Am făcut acest lucru cu drag, iar voi ați înțeles și ați descoperit că nu se poate face treabă decât împreună. Adică de mult, de efortul vostru depinde, să spunem, efortul pe care îl facem noi. Eu ca profesor, iată și reprezentația al părinților tot timpul, Mihaela fiind aici prezentă, este un lucru extraordinar. Mihaela, trebuie să spun că acest lucru va rămâne în istoria școlii românești. Nu mint. Deci în istoria școlii românești. Faptul, vine zi de o mamă vine zi de zi și stângă, da, și participă la lecție de parcă ar fi și ea elevă. Ba mai mult, ai îmbrăcat și aina profesorului. Ieri a fost un spectacol de frumusețe rară, eu am văzut filmul, da. Se încarcă acum. Debea aștept să-l văd și eu. Este nemaipomenit. Deci, spuneam, aceste lucruri sunt rar întâlnite. Repet, sunt unicat, fără să exagerez. Unicate în școala românească și de aceea pe internet vei rămâne în istorie. Eu cu... Să văd câte like-uri iau eu, cu filmul acela, da? Va fi în mod sigur. Am mai reflectat la problema de aseară, de ieri. Știi, asta mi se întâmplă mie. I-am văzut pe fetițe că ieri erau descumpănite de ultima problemă aceea. Exercițiul acela. Da. Și am mai reflectat un pic și am încercat să profităm că de fapt este și de acum. Da. Hai să reluăm un pic problema. Da. Că nici ele n-au fost atent de chiar. Da, Miruna și Anca au spuneau, zice, domnule, lasă-ne decât cu problema asta, altceva nu ai. Adi. Hai să vedem care să plecăm de la un lucru foarte important. 25, de la pagina 11. Da, dar nu enunțăm problema. A, nu? Bine. Ne jucăm un pic până când pregătim terenul. Deci dacă vreau să vedem care sunt toate numele prime mai mici decât 30. Hai să începem toate numele prime mai mici decât 30. Deci mulțimea formată din numerele. 1 îl surprindem, dar el se subînțelege. El, ce s-au numărit primele sari, nu aibă divizor decât pe 1 și pe el însuși. Deci pe 1 nu-l pune. 2 este singurul număr prim, par și par. 2-ul, 3-ul, 5-ul, 7, 9, 9? Nu! 9 are divizori. 7, 11. Da? Deci 7, 11. 11, 13, 15, 17. 15 nu are, nu? Care pe 13 pe 5. Da.
Deci 17, 19, 23, 29. Astea sunt numerele toate prime mai mici decât 30. Am notat cu A. Hai să notăm cu A prim mulțimea numerelor astora, dar translate cu 2. Deci, toate să le mișcăm cu 2 în plus. Da, tot prime. Și ce rezultă să fie tot prime. Dacă nu sunt prime, nu le mai luăm în calcul. Da? Deci, când adunăm cu 2, trebuie să dea număr prim? Da, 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 da. Deci pe toate le mișcăm cu 2 și le păstrăm doar pe cele deci care sunt numele prime. Deci 2 plus 2, 4. Deci A prim. A prim. A prim egal cu 3. 2 plus 2, nu. 3. Deci 2 plus 2, aici gol. Da? Da, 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 și 3. 3 cu 2, 5. Așa, asta furnizează 5. Apoi. Mirna zice că nu l-am pus pe 1, nu-l punem nici pe 3 atunci, 9, da? Nu. De ce să nu-l punem pe 3? Păi nu l-am pus pe 1. Păi 3 are pe 1 și pe 3. Dar pe 1 are 1, 1. Da, mama, vezi, de-aia nu am pus pe 1. Deci, la 1 plus 2 e 3. Deci 1 plus 2... 2 e 3. De acord, 1 plus 2 este 3, dar în același timp 1 nu se socoate că ar fi număr prim. Înțelegi? Așa. Dar dacă facem un abuz în final, putem să-l punem. Hai să-l punem. Hai să-l punem ca să nu... Deci 1 și de mâna spune atunci 3 ar fi aici, da? Da. Bun. 1, aici am pus gol, da? Gol. Semn de întrebare, hai să pun. 3 și 5. Da. 5, 7. 5 și 7. Da, după aia 7 și 9. Nu merge gol. Gol. 11 și... 13, bun. 13. 13, 15, gol. Să urmească ei, 13, 15. 10, gol. Gol aici. 17 și cu 2, 19. Hai cu semn de întrebare, că golul ăsta pare a fi bun. 17 și cu 2, 19, bun. Bun, da. După aia 19 și cu 2, 21, nu-i bun. 21 nu-i bun. 23, 25, nu-i bun. Nu-i bun. Și 29 și cu 2, 31. Perfect. 31, da? Deci autorul a spus să găsim pe toate cele mai mici decât 30, adică până la 29, și până să le translăm cu 2 și să luăm mai pe cele care sunt prime. Corect. Adică P plus 2 să fie prim. Deci notăm cu P mulțimea numerelor prime mai mici, P mai mici decât, 2, decât 30. Da? Tuturor numerelor prime mai mici decât 30. Și acum noi am construit P plus 2, dar și P prime, da? P prime. De, numerele P prime. Okay. Și P plus 2, am construit pe P plus 2 prime. Da? Deci plecând de la mulțimea asta, am construit mulțimea P plus 2 prime. Și, aia e și, și așa stă formată doar din numerele prime. Vedeți că prin translarea cu 2 și-au pierdut calitatea o parte din ele. Da? Prime. Deci nu mai prime. Sunt mișcate cu 2, nu mai sunt toate prime. Adică, cu ajutorul acestor perechi de numere, da. Perechi, atenție, 1 și 3, bună, da. 3 și 5, 5 și 7, 11 și 13, 17 și 19, 29 și 31, să facem toate perechile, deci notăm cu B, mulțimea tuturor fraților de tipul P plus 2 supra P, P plus 2 supra P, cu proprietatea că P prim și P plus 2 prim. P plus 2, tot prim, da? Prim. Prime. Adică P prim și P plus 2 tot prim, da? Bine. Deci, notăm cu B toate fracțiile care le putem forma. Având în vedere că la numărătorul e P plus 2, adică cu ăsta de aici, da. Și cu P prim. Adică, toate perechile. 3 pe 1. 3 pe 1, corect. 5 pe 3, 7 pe 5, 13 pe 11, 19 pe 4. Asta am vrut să spun. Aha. Deci egal cu mulțimea tuturor perechilor. Care sunt? 3 pe 1. 3 pe 1. Da. După aia, 7 pe 5. Nu, 5 pe 3. Așa. 5 pe 3. 5 pe 3. Și 5 pe 3 este bun. 5 pe 3. 7 pe 5. 13 pe 11. 13 pe 11. Da. Acum 19 pe 17.
17. Da. Și 31 pe 29. 31 pe 29. Deci asta e mulțimea formată din toate perechile P plus 2 și P prime simultan. Adică în același timp și P plus 2 să fie prim și P să fie prim. Așa sunt toate perechile pe care le-am putut construi. În legătură cu problema asta, autorul spune așa. Zice, știți ce? Vă dau o proprietate, o legătură între P plus 2 și P, adică fracțiile acestea, și mai pun alte două necunoscute. Și zice așa. Găsiți valorile lui P, găsiți tripletul P X și Y. X și Y. Tripletul, de ce zic tripletul? Adică trei necunoscute. Găsiți tripletul P, X și Y, știind că P plus 2 supra P este egal cu 1 plus 1 supra 1 plus, parcă... Nu, X plus 1 supra Y. X plus 1 supra Y. Deci, găsim pe tripletele acestea, adică, ce sunt tripletele? Pe P, X-ul și Y-ul. Cine-i da? P, cine-i X, cine-i Y? Încât să fie relația asta, legătura asta să fie. Și mai duce și demonstrați că Y e 2. Așa. Găsiți tripletele. Să zicem punctul B, da, de acolo, iar punctul A, arătați că Y nu poate fi decât 2. Arătați că Y e egal cu 2. Deci, punctul A. Arătați că Y e egal cu 2. Deci să găsim tripletele și arătați că Y e egal cu 2. Noi ieri nu ne-am prins cum să arătăm Y e egal cu 2, și ne-am apucat de treabă să găsim tripletele. Că știam P-urile, P-ul ce valoare puteam. Deci, 1, 3, 5, 11 și 17 și 19, da. 2. Și deasupra am pus 3, 5, adică P plus 2. 3, 5, 7, adică luam fracțiile astea pe o dată. 3 da, pe 1, 5 pe 3, 7 pe 5. Așa am făcut. Așa am făcut el. Așa am făcut el, că asta era situația. Nu ne-am prins. După ce am gândit în felul ăsta, așa am pornit. Deci am pornit așa. În loc de P plus 2 supra P, am luat P egal cu 1, nu? Prima situație, P egal cu 1, așa atunci P plus 2 supra P vine 3 pe 1, 3 supra 1, să fie egal cu 1 plus 1 supra X plus 1 pe Y. Pur și simplu am locuit pe P. Cu ce vin? Cu P? Cu 1. Și atunci vine P plus 2, 3 pe 1, egal cu așa ceva. Ei, 3 supra 1 vine 3. Corect. Deci echivalent cu, a spune că 3 este egal cu 1 plus 1 supra X plus 1 pe Y. Să fie asta. Mai facem precizarea că X și Y parcă sunt numere naturale. Din astea. X și Y, că numere naturale, e înstelat. De ce din înstelat? Pentru că dacă Y ar fi 0, ceva pe 0 nu se poate. Uh-huh. Ăsta e motivul, da? Deci nu se poate face împărțire aici. X, deci, Y aparținul e înselat. Mai precizăm și noi că X și Y aparțin perechi. Dacă pun perechi, atunci spune perechi X, Y e înstelat. Ori e înstelat. Adică produs cartezian. Perechile, adică stelat, eu spun, X-ul e din el și Y-ul e din el, da? Da. Așa se scrie matematic, da? Bine. Și acum, Adi, scădem un 1 în ambii membri. Deci, minus 1, nu? Și ar fi echivalent cu? 2 egal cu 1 supra 2 egal cu X plus 1 pe Y, nu vorbește tu. Da, X plus 1 pe Y.
Facem produsul mesilor egal produsul. Hai și pot să spun 2 pe 1 azi. 2 supra 1, nu? Uh-huh. Și bine, 2 ori asta egal cu 1 ori 1. Adică ar fi 2x plus... 2 pe lângă. 2 pe lângă x plus 1 y. X plus 1 supra y. X plus 1 pe y, adică. Așa. Așa, 2 pe lângă... Egal cu 1. Egal cu 1 ori 1, 1. Anca-i bine? Deci 2 înmulțit cu asta, egal cu ăsta ori asta. Corect. Dar mi-e una? Da. Bun. Și e echivalent acum cu 2x, desfacem paranteza. 2x plus 2 supra ce? Y. Y egal cu? 1. Deci 2x plus 2 supra y egal cu 1. Da. Ei, când se întâmplă chestia asta? Știm că y e natural. 2 împărțit la un număr și plus 2 ori număr natural să facă 1. Păi 2 supra 2 să fie 2. Deci y trebuie să fie 2 obligatoriu. Da, și y cu 3 să fie 1. Și x să fie 0. Nu 0. Ia să vedem. Ia să vedem azi. Deci dacă obligatoriu y trebuie să fie 2. Da. Că n-are nicio șansă, decât, dar asta rămâne fracția asta. Și nu putem. Și din ea înselat. Și cum se facă... Cum se facă aici 1? Deci, deci rezultă că y egal cu 2 obligatoriu. Da. Și atunci dacă înlocuim pe y egal cu 2, vine cât? 2x, adică 2x plus 1, că da, 2 că 2. Da, egal cu 1. E, numai că dacă 1 cu 1 se reduc, de parte vine 2x egal 0. Adică x egal cu 0. Deci varianta x egal cu 0. Dar asta mi convine? Nu ne convine că x-ul și y-ul din unde sunt? Din el stelat. De simultan. 0 nu aparține lui el stelat, da? Deci 0. Și asta, pe asta pică. Mai departe, am luat următorul triplet. Pe o cât l-am făcut în cazul de față? Pe el l-am făcut 3. 3, nu? Cu gândul la fracție. Deci P-ul egal cu 3 și te rog să vorbești. Egalitatea de bine. 5 pe 3 egal cu 1 plus 1 supra x plus 1 supra y este echivalent cu 5 pe 3 cum ai mai putem 5 spui? Împărțit la 3 și vine 1 și 2, 3. Adică da. Adică dacă amplificăm 1 ăla cu 3 ar... Adică pe 5 ar putem scrie așa, copii. Pe 5 îl putem scrie ca 3 plus 2 supra 3, da? Și 3 supra, care îți distribui 3. A, 3 pe 3. 3 pe 3 plus 2 pe 3, da? Da. Și 3 pe 3 face 1. 1 plus 2 pe 3. 1 plus 2 pe 3. Deci egalitatea se scrie 1 plus 2 pe 3. 2 pe 3. Egal cu 1 plus 1 supra. Nu, 1 plus. 1 plus, corect. 1 plus 1 supra x plus 1 supra y. Și acum ce faci? Echivalent cu... Scădem 1 din ambele. 1, 1, de parte și de alta. Scădem. Da, scădem. Minus 1 și obținem 2 pe 3. 2 egal pe 3. Cu 1 supra x plus 1 pe y. Așa. Iar facem produsul mesilor egal cu produsul. Da, și 2 pe lângă. 2 pe lângă x plus 1 pe y. Corect. Egal cu? Egal cu 3. Egal cu 3, corect, Dani. Și echivalent cu 2x plus 2y. Supra y. 2 supra y. Unde pun 2 ori 1, 2. Și y-ul rămâne la numitor. Da. 2 supra y. Deci 2y tu. Nu 2 ori y, ci 2 supra y. Așa, 2 supra y. Da, 2 supra y este egal cu 3, da? Da, da. Și echivalent cu? Iar y obligatoriu numai 2. Din ce motiv y e 2? Că apare ca fracție și numai dacă y este 2, aici dispare fracția. Nu? Da, y egal. Deci de aici rezultă că y egal cu 2. Și echivalent cu, spune că 2. X plus 1 egal cu 3. 2x plus 1 egal cu 3. Adică... Deci rezultă că x este egal cu 1. X egal cu 1. Deci avem varianta nouă, care am prins-o, x egal cu 1 și y egal cu 2. Pentru tot 2 egal cu 3.
da? Deci Y egal cu, cu 3, ai zis, da? Nu, nu, zic pentru P 2. Egal cu 3, știți că da. Trebuie să-l deci pentru P egal cu 3, ca subliniat acolo. Cu alte cuvinte, pentru P egal cu 3 am X egal cu 1, Y egal cu 2. Uh-huh. În final, în clipa asta, am tripletul. P-ul cât este? P-ul 3. Da. X-ul este 1 și Y-ul 3. 1, 2, 3 e triplet. Deci am primul triplet, nu? Da. P-ul 3. P-ul 3, așa am zis. Da, P-ul 3. 3. X-ul 1. 1. Și 2. Și 2. Primul triplet l-am găsit. Merg mai departe cu P-ul cât are? 5. Cu 5. P egal cu 5. P egal cu 5. P egal cu 5. 5 pe 7 egal cu... 5 supra 7 egal cu 1 plus, Miruna vorbește tu, te rog. 1 supra 5 supra 7, de unde 5 supra 7, domn profesor? Nu, 7 pe 5. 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 Da, 7 pe 5 este egal cu 1 plus 1 supra x plus 1 pe y. 1 pe y. Mai tare, Miruna. Echivalent. Echivalent va spune că 1 plus... 1 plus cât? 2 pe 5. Așa. De ce 2 pe 5? Pentru că 7 scrim ca fiind 5 cu 2, nu? Și rămâne restul 2. Deci da. Câtul împărțim o dată? Da. Și deci 1 plus 2 pe 5, ai zis bine, da. Egal cu 1 plus 1 supra x plus 1 pe y. Așa. Echivalent cu... 1, scădem, 1, da, 1, 1, 2 pe 5, 2 pe 5, egal cu 1 supra x plus 1 pe y, echivalent cum spune face Bruce Lee, dragă, cu 2 pe 3, 2 pe lângă x plus 1 pe y, foarte tare că e totdeauna 2 pe lângă, da? Totdeauna e 2 pe lângă x plus 1 pe y. Care îl obligă pe y, că ăsta să fie 2. Sigur că egal cu cât? Cu, egal cu 5. Echivalent cu a spune, desface paranteza și vine. 2x plus 2 pe y. Egal cu 5. Egal cu 5. Y va fi totdeauna 2. Deci y este 2 obligatoriu din nou. Și aveam că 2x 4. X 4. Deci x egal cu... Y egal cu 2 și x-ul egal cu cât vine? Cu 2. Vine 2x egal, 2x egal cu 4, 2, x egal cu 2. Da. X egal cu 2. Da, dar eu n-am comentat. X egal cu 2. Și al doilea triplet pe care îl remarcăm, îl punctăm aici, este YP-ul 5, X-ul 2, 2 și Y-ul 2. Y-ul 2. Ceea ce este de observat, că totdeauna Y-ul apare 2. 2. Cum de fapt s-a cerut la punctul A. Să demonstrăm că... Să demonstrăm că tot timpul Y-ul va fi 2. Dacă noi, dacă noi ar fi putut face asta, punctul A, de la bun început, însemna că în loc de Y puneam 2 și era mult mai ușor de lucru. Deci după ce sesizăm la după câteva exemple, vedem că într-adevăr Y-ul e 2. Și sesizăm că totdeauna după distribuție apare 2 pe. 2 pe lângă. Oare n-ar fi putut face același lucru aici? Da. Să fi distribuit pe U. Să zicem P supra P plus 2 supra P deodată. Era mult mai deașteaptă chestia asta. A, păi noi am rezolvat punctul noi am, noi am făcut punctul A, punctul A l-am surprins aici. În câteva exemple. 2 P egal cu 1 supra X. Deci vine 2 supra P. Da, 2 P egal cu 1 supra X plus 1 pe Y. De ce 2 P? Avem P egal cu 1. Și vine 1 plus 2 supra P. Ai zis 2 P. Scădem 1, 1. Da, și vine 2 supra P. 2 supra P, da. Așa, nu 2 P. 2 P, mare atenție. Da, atenție multă. Insist aici. Noi am început să facem punctul B. Dând, măturând pe P 1, 3, 5. Și trebuie să mă duc în pătura la 11, la 17 și la 29. Dar sesizăm că totdeauna apare 2 ori. 2 ori. Și atunci m-am întors de la început și zic, mă, ce neatent am fost, ca să nu zic altfel. Ce neatent am fost. Nu puteam eu să sesizez de aici că pot să distribui pe eu. Cum o fac de fiecare dată, la fiecare model. Când zic 5 egal cu 3 plus 2. Când zic 7 egal cu 5 plus 2. N-aș putea o face aici. Deci mintea îmi fuge repede înapoi acum. Și spun, nu degeaba autorul a fost drăguț și spune, măi, arătați mai întâi că Y egal cu 2.
Prindeți-vă! Prindeți-vă, mă, nu fiți așa gure cască acolo. Sunteți adormiți? Hai să vă arăt eu, zice, dacă vă cer asta. El e așa. Demonstrați, zici. Da, demonstrați, adică vă cer eu să demonstrați asta. Că dacă nu v-aș fi cerut-o, voi v-ați apucat de munca asta aici, așa cum ne-am apucat noi. Corect. Și acum, hai să ne întoarcem să scriem relația. Asta, dată de autor, să o scriem într-un alt mod. Deci relația, scrieți așa, observație. Nu lăsați tripletele? Observație. Tripletele le lăsăm, dar o să le iau de la ei. Deci observație. Scrie. Deci așa. Din cele trei situații particulare a lui P, din cele trei situații particulare ale lui P, sesizăm că Y este 2. Da? Sesizăm că Y este 2 așa cum ne-a cerut autorul să demonstrăm la punctul A. Așa cum ne-a cerut autorul să demonstrăm la punctul A. Vreau să spună Daria că e foarte bine frecventat filmul făcut cu tine, acela în care am pus, compus și problema. Da? Da. Deci ai câteva vizualizări, aproape 60-70 de vizualizări într-un timp scurt. În 2-3 zile. Deci oamenii sunt încântați de faptul că am ajuns la această problemă, să o desfacem foarte atent, și să ajungi să compunem și mai mult. Știți că n-am ieșit la tavă, cât de vizionare am avut. Uite-te și tu. Uite și tu, că deja prietenii mei din parte și mămicile deja vă urmăresc. Da, deci eu nu știu exact. M-am uitat așa întâmplător la filmul lui Dani. Da, la apicultură. Și la apicultură. Și la apicultură. Dar uitați-vă și voi, sunt acolo foarte tare vânzători mei. Acele sunt urmăriți de cel mai bine. Da? Da, cel mai bine. Ia uiți. Așa. Măcar cu ocazia asta să vă uitați. Hai, dar eu mă uit, să mă uit în concediu acum când plec. Da. Așa, să ne întoarcem. Să ne întoarcem la problema noastră. Așadar, am spus cum? Din cele trei situații particulare ale lui P, se sizăm că Y egal cu 2, așa cum ne-a cerut la punctul A. Și atunci încercăm să, da? Și atunci încercăm să rezolvăm punctul A prelucrând condiția. Și atunci încercăm să rezolvăm punctul A prelucrând ce? Prelucrând condiția. Și o scriem. Prelucrând condiția. P plus 2 supra P, o scris din nou voi, da? Eu am scris aici. P plus 2 supra P este egal cu cine, Adi? Egal cu 1 plus, condiția așa, dată. Așa, egal cu 1 plus linii de fracții. 1 supra x plus 1 supra y. X plus 1 supra x. Așa. O prelucrăm. Cum o prelucrăm, Anca? Plus, ce faci? Nu știu, putem să spunem 2 supra p, că acum știm. Bun, adică dar distribuim frumos ca să vadă toată lumea, da? Deci da. P supra p, asta înseamnă să prelucrăm cu condiția asta. P supra p. Plus 2 supra p. E același lucru, domnul profesor. Este aceeași treabă. Corect. La o fracție distribui numitorul la toți termenii la numărător. Da? Și P supra P plus 2 supra P. Uite, dacă am adunat, având același numitor, da, scriem numitorul și adunăm, da? Egal cu 1 plus Anca, 1 plus 1 supra? 1 supra X plus 1 supra Y. X plus 1 pe Y. Și P supra P face 1. Care se duce cu 1 din partea abstractă și este echivalentă cu, Adi? Egală cu 2 supra P, egală cu 1 plus... Nu 1 plus, s-a dus. Egală cu... 1 supra. 1 supra. Asta s-a dus 1. Păi s-a dus P supra P face 1. Da. Și 1 cu 1 s-a dus într-o parte și alta, da? Atunci e 1 supra X plus 1 pe 2. 1 pe Y. 1 pe Y. O lăsăm așa momentan. Da? 1 supra Y, că nu știm că Y-ul e 2. Acum vrem noi să ajungem acolo. Da?
Și acum facem avem echivalent, facem produsul mezilor legat cu produsul externe, adică 2 pe lângă, X plus 1 pe Y. Bravo. Egal cu P. Corect. Egal cu P. Da, păi cu P și de aici echivalent cu 2X, da, 2X plus 2 pe Y. 2 pe Y, pe Y egal cu? Egal cu P. Egal cu P. Ei bine, acum, cum P e număr natural. P e prim și natural. E natural. Și prim și mai mic decât 30. Sigur că da, P e număr natural și prim și mai mic decât 30. Atunci... Y-ul. Y-ul. Y-ul poate fi numai 2. Deci numai 2 are șansă să fie. Da. Că 2 supra 2. Bine, o să zică cineva și 1. Că 2 bun, supra 1. Bun, bun, bun. Dacă zicem supra 1, vine 2x plus 2 egal cu P'. Nu se mai poate, că e multiplu de 2 aici. Da. Exact. Deci Y nu are voie să fie 1. Nu are voie să fie decât 1. Corect. Deci nu are voie să fie 1. Atenție multate. Deci aici e speculația. Deci în clipa în care am 2 oriceva egal cu P, cum P e prim, e obligatoriu ca Y să fie 2 aici. Că dacă e 2, 2 pe 2 face 1 și vine 2X egal cu un număr prim minus 1. Și minus 1 va fi tot un număr par. Da? Da. Un număr prim minus 1 va fi un număr par. Și atunci sunt șanse foarte mari. Deci de aici. De aici rezultă, insist aici. De aici rezultă că... Y e 2. Y rezultă că Y... diferit de 1 și obligatoriu 2. Și sigur, nu? Sigur Y egal cu 2. Deci nu poate să fie 1 și rămâne mai varianta Y egal cu 2. Și am arătat că în relația asta am arătat și punctual, adică am arătat punctual Y egal cu 2. Și atunci relația dată cu de autor. Asta dată de autor devine 2X 2x egal cu P minus 1. De ce P minus 1? Egal cu 2x plus 1, hai să iau mai ușor. 2x plus 1, e 2 pe 2. Da, egal cu P. Egal cu P. Și acum, de aici rezultă că 2x... Da, egal cu P minus 1. Egal cu P minus 1. Corect. Deci, în loc să am pe asta trăsnită, așa dată, după ce am găsit Y egal cu 2, relația se așează astfel. Da? Deci știm că asta este adevărat. Acum, echivalenta asta dată după ce am muncit... Care aia cu P plus 2? Asta, P plus 2 supra P. Dar e 2X, de fapt, egal cu P. Egal cu 1 plus 1 supra X plus 1 pe Y. Da? Ia, după ce am muncit și am constatat că Y e obligatoriu 2, ea se așează de tipul 2X, 2x egal cu P minus 1. Corect. 2x egal cu P minus 1. Și acum, dacă dăm valorul lui P, îl aflăm găsim pe X. Și pe ce valori ia? Ce valori ia? 1, 3, 5, 11, 17 și 20. Nu mai e ușor decât să fim muncit așa? Ba da. Deci acum zicem, pentru P egal cu 1, pentru P egal cu 1 rezultă X egal cu 0. Corect. Și pică. Da? Pică varianta asta. Pentru P egal cu 3. Pentru P egal cu 3 rezultă X egal cu 3 minus 1, 2 X egal, P egal cu 1. 3 rezultă 2X egal cu 2X egal cu 1 egal cu 3 minus 1, ca să înțeleagă toată lumea, 3 minus 1 minus 1 pe minus 2. 2 și atunci rezultă că X egal cu 2 pe 2 X egal cu 1 și avem prima tripletă. Da. P-ul cât? P-ul este 3, 3. X-ul e 1 și Y-ul rămâne 2 tot timpul. Pentru P egal cu cine, pe urmă? Iruna. Pentru P egal cu 5. P egal cu 5. Mai tare, mamă. P egal cu 5. Rezultă X egal cu... 2X, hai să luăm așa. 2X egal cu... Anca, cu cine? 2X egal cu... Cu P minus 1. Adică 5 minus 1. 5 minus 1 egal cu 4. Rezultă X egal cu... 2. Pentru P egal cu... Cu cine? 11. După 5, 11 acolo. Pentru P egal cu 11 rezultă că 2X este egal cu 11 minus 10. 1.
Deci 11 10. Minus 1 egal cu 10. Vreau adică pe x egal cu 5. X egal cu 5. Pentru p egal cu cine? 17 cu 29. Da, 17. Rezultă că 2x egal anca cu cine? 17 minus 1. 17 minus 1 egal 16. Rezultă x egal cu 8. Anca, Miruna, pentru p egal cu cine? P egal cu 19. 29, mama, nu mai este 19. Da, P egal cu 29, să rim direct acolo, că acolo avem vor. Cu 28 și rezultă că x egal cu 14. 2x egal cu 28 și rezultă că x egal cu 14. Și așadar, tripletele de care a pomenit autorul sunt... Sunt. Da, tripletele... Deci mulțimea tripletelor e format așa, A, să zicem B1. Mulțumim, B1, că am folosit pe acolo la prim. B1 egal cu primul triplet. Prima e... Păi P1 trebuie să-l punem. 3. 3, că așa am zis, da? P egal cu 3, dar este 3. 3. X-ul 1. 1. Și 2. Și 2. Că Y-ul 2 tot timpul. Alt triplet. Ăsta... 5. 5, 2 și 2. 5, 2 P1 și 2. P1 trebuie să-l da? Da. Alt triplet. 11. Alt triplet. 11, 5, 2. 5 și 2. Alt triplet. 17, 8, 2. 17, 8 și 2. Și 29, 14, 2. 29, 14 și 2. Iată mulțimea tripletelor respective. Ce învățăminte am tras noi din exercițiul ăsta. Cred că noi am făcut o rezolvare firească. Adică, atâta vreme cât nu ne-am prins să prelucrăm relația asta, ce păcat. Acum să regretăm că nu ne-am prins, pentru că dacă ne prindeam, distribuiam pe aici, unul cu unul, ați văzut? Unde se duce relația? Se duce la 2x egal cu p minus 1. Dar, domn profesor, dar să știți că dacă nu prelucram, acolo, nu știam să luăm pe doar 3, 5, 11, 17, 29. Nu, dar el ne spune. Zice, uitați ce vă spun. Luați toate valorile P mai mici decât 30 și P plus 2 să fie tot prim. Da. Deci, și P plus 2 egal plus prim. Adică aici trebuia să insistăm. Și exact. Da. Pentru că altfel le luam pe... Deci luam pe toate valorile prime, exact. 2, 3, 5, exact. 7, 11, 13, 17, 19, 23. Corect. Deci, atenție la nuanță. Fiecare greșiță are ceva ascuns. Corect. El a spus așa, vă dau următorul lucru. De fapt, ăsta a fost încă un moment de important, selecție. Foarte important în greșiță. Deci, fie P mai mic, P prim, toate valorile P mai mic decât 30. 30 și, în același timp, P plus 2 prim. Prim. Nu mai zice mai mic decât 30, zice prim. Da, atât. P plus 2 să fie prim. La rândul lui și P plus 2 să fie prim. Adică el, băi, sunt ăștia atenți, să se sesizeze că îndată și P plus 2 se modifică și din prim se transformă într-un bunar 13 sau exact. 15. Să facem această, această corespondență. Eu zic că mulțimea aceea a fost foarte importantă. Care mulțimea a prim pe care am descoperit-o. Da, și, și cealaltă care... Și prima și a doua a fost esențial pentru că în felul ăsta s-a înțeles ce înseamnă selecția dintre toate valorile lui P pe care le-am găsit, doar o parte le luăm în echipa asta P plus 2 supra P să fie corect. Prime amândouă. Corect. Da? Deci a avut un prim moment important, ești, da. Foarte important. Acela de a vedea dacă tu sesizezi că după ce ai văzut numele prime mai mici decât 30, prin adăugarea lui 2 la toate acestea... Nu le mai e pe toate în discuții. Nu mai sunt. Ceea ce rezultă nu sunt toate numere prime. Păi uitați câte am obținut la P. Am pierdut 2, pe 4, 1, 6, 2, 1, 3, 4, 15. 5. Exact. Și acolo am rămas cu 6. Corect. Da? Deci, am pierdut 6. Deci, 5, corect. 5 am pierdut. Asta, asta este foarte, foarte, foarte important. Deci, el a avut aici un prim test, o primă chestie foarte dură cu noi. Ne prindem de treaba asta sau nu? Corect. După care, a fost momentul care ne le ajută. Arătați că y egal cu 2. Aici. Noi, neprinzându-ne de treaba asta, am luat. Am muncit, particular. Pentru că egal cu 1, pe 3,
că am mai văzut ce variante așa, și am sesizat că Y-ul e 2. Măi să fie. Înseamnă că merită să ne facem înapoi. La relație. La relație și o prelucrăm un pic, că aici e miezul problemei. Și am ajuns spectaculos, a 2X egal cu B-1. Este fantastic. În loc să muncim toate, de fiecare dată, să repetăm. Aici e lucru spectaculos. Deci în loc să repetăm tot calculul de fiecare dată particular, l-am făcut o singură dată în produsul mediu cu prostii extremilor și ne-a dat în final 2X egal cu B-2 și cu Y egal cu 2. Am făcut și punctual. Și de aici relația este foarte simplă, pentru că 1, 3, 5, mult mai ușor decât să iei fiecare caz în parte. Corect, domnul profesor. Da? Da. Deci asta am vrut să punctez. Am vrut să vă scot în evidență ce înseamnă calcul algebric. Deci calcul algebric, copii, înseamnă șansa de a aduce relația aceea la o formă mult mai simplă, ca îndată, în loc să înlocuiești pe acolo niște valori particulare în relația dată la început, te duci la acea echivalentă cu ea, mult mai simplă, mult mai simplă. Asta care ne speria, iată o echivalentă cu 2x egal cu B minus 1. Care lucrăm imediat și aflăm tripletele acelea. Haide, este spectaculos. Da? Deci, copii, insist, matematica are frumusețe aparte. Eu nu m-am despărțit de exercițiul. Deci, de ieri începând, tot am spus, măi, cum trebuie să fii prezentat? Aceeași problemă poți duce foarte arid, foarte dură și imposibil ca elevii să o poată înțelege, da? Sau poți să o îmbraci într-o haină accesibilă tuturor. Da? Forma accesibilă a fost asta. Hai să vedem numele prime într-o mulțime. Hai să vedem și cealaltă. Da? Deci de aici e frumos. Noi am pășit niște pași. Am sărit peste niște etape ieri. Când ieșiul a fost la prima citire. Dar repede, l-am da? Am găsit, a fost la prima citire, am mers, dar vreau să spun, nu l-am îmbrăcat într-o haină accesibilă. De ce? Toate le-am făcut de 3 stele ieri. Da. Deci, asta au făcut de 3 stele ieri. Da. Dar important este, Adi, că pe asta vreau să insist. Vreau să insist ca și o idee pentru colegii mei acum. Deci, poți să venim cu definiții din manual foarte dure și foarte chestii discuțate. Copiii nu înțeleg nimic? Copiii nu înțeleg nimic. Cum s-a întâmplat la noi? De ce să vorbim așa? Am ca și cu Miruna, ieri mi-am pierdut. Să te deoparte. Spune, da. Scrieți voi ce vreți, acolo nu ne interesează. Exact, le-am pierdut. La când astăzi am venit și am îmbrăcat într-o altă haină, a fost prezent în ghiști. Corect. Da? Așa, asta trebuie să facă profesorul. Asta e rolul lui. Corect. Nu același lucru spus, dar dacă este într-un mod accesibil spus, într-un limbaj, m-am găsit cu mama lui Adi, stăteam de vorbă și domnul profesor, ce îmi place extraordinar. Zice, pur și simplu, mi-a mers la inimă când zice, unghiul ăsta se uită spre latura asta. Da, da, da. Zice, pur și eu o înțeleg, care nu fă. Da. Deci, unghiul se uită la latura asta. Când vorbiți în limbajul, se uită. Și am vorbit ieri cu ea. Este spectaculos. Înțeleg, da. Înțeleg. Da. Asta vreau să spun. Că sunt lucruri foarte aride, greu de ajuns la ele, dacă sunt prezentate în limbaj dur, da. Sau foarte la îndemână. Cineva îmi spunea într-un mesaj, zice, poezii mi-a făcut, în sfârșit cu ursul, cu mierea, cu sfârșit acolo, și zice, matematica prezentată e dulce ca mierea. Ce frumos s-a spus, nu? Da. Matematică. Și mama e lingă, ea s-a uitat la lecțiile deci, cu Nicoleta și a zis că, da. Măi, cum explică omul ăsta? Da. Este extraordinar, da. Deci, înțelesul tuturor. Ăsta este motivul pentru care, mă rog, oamenii care dau peste mine sunt încântați. Da, valoră, elevii, brusc valoră. Da. Elevii sunt cei care spun, domne, înțeleg și matematica. Exact. În sfârșit înțeleg matematica. Așa. Tristețea mea vine că nu se găsește cineva acolo spus, sigur de șanse egale. Voi v-ați beneficiat când m-ați descoperit pe mine. Suntem din Bacău. Dar nici din Bacău sunt zeci, sute, sunt mii de copii care nu știu de mine. Corect. Ce tristețe pentru mine că există profume și ei nu pot să ajungă. Da, haide să mergem. Vă știu că te-a un profesor? Da. Facem ca ei? Da. Dar da. Să nu știți poezia, vă rog. Da. Haideți că... Am muncit o copie. Mergem împreună la tablă.
Păi stai tabla, păi domn profesor Irina știe tabla, știi, Ani? Da, da. Eu am scris și domn profesor Hacea. Da, dar eu îți propun să-și scrii și astăzi. Hai să încercăm. Hai, ies! Uite, uite ce bucuros e, Ani. Scrie și frumos. De ce să nu facem asta? Domn profesor, da, la 7 stele, de acolo. Ei, 7 stele, băi, aveți o problemă. Ostea! Deci probleme de aici, din manualul ăsta, da? Da, ăla de-a 7-a, știți? Era deschis, ăla de-a 7-a, domn profesor. Atunci mai facem tot algebră ceva. Tot algebră, acolo, da. Ia ziceți. Ce înseamnă Q-stelat, domn profesor? Q-stelat e mulțimea numerelor raționale fără 0. Cum este N stelat, Q stelat la fel. Da? Hai să zicem așa. Efectuați. Da. 7 supra 24 împărțit la 14 pe 15 minus 1 pe 16 tot într-o paranteză de până acum înmulțit cu deschid o paranteză dreaptă 2,5 în perioadă minus 7 pe 3 închide paranteza dreaptă. Nu știu de ce au pus paranteză rotundă, putea să fie și paranteză de cauza acolo, da. S-o zis el. Plus paranteză dreaptă deschisă minus 3 pe 5 într-o paranteză rotundă minus 3 pe 5 într-o paranteză rotundă la puterea 4-a și închide paranteza dreaptă totul la 5-a împărțit la minus 6 pe 10 paranteză, ceva? Minus 6 pe 10 într-o paranteză rotundă minus 6 pe 10 într-o paranteză rotundă la a doua și tot într-o paranteză dreaptă la a 10-a. Tot într-o paranteză dreaptă. Adică minus așa, așa. La a 10-a. La a 10-a. Vrei să-ți faci la tablă? Știu să scrii? Da, eu așa, schimbă mama cu fata. Hai, excelent. Da, vorbești tare și da, da și scrii da, frumos, da? Da. Deci, în paranteză rotundă, 7 supra 24 ori 15 supra 14 minus 1 pe 16 minus 1 pe 16 ori 2 3 5 pe 9 minus 7 pe 3 plus minus 3 pe 5 totul la puterea 20 împărțit la minus 6 pe 10 totul la puterea 20 egal cu 7 cu 14 și aici avem 2 și vom avea 15 pe 42 minus 1 pe 16 ori 9 ori 2 18 18 plus 5 23 pe 9 minus 7 pe 3 plus minus 3 pe 5 la puterea 20 minus 3 pe 5 da minus 3 pe 5 la puterea 20 ori minus 6 pe 10 la puterea 20 și avem egal cu 16 48 împărțirea 16 pe 3 și avem pe 48, 15 minus 3, 12 pe 48. Da, atenție, dacă e bine, 12 pe 48, adică 15 minus 3, bine? 15, da. Amplificat cu 3 acolo, da? Ori, amplificăm aici cu 3 și vom avea 23 minus 21, 2. Supra 9. Atenție, Adi, să nu greșească, 23 minus 3 ori 7, 21, e bine? Da, 23, 2. 2, 2 pe 9. Da? Plus? Plus, amplificăm cu 2. Unde amplificăm cu 2 da. Paranteza asta, 3, minus 3 pe 5. De ce? De ce te ca să obține minus 6, ca să se reducă. Ori faci așa, ori simplifici pe cealaltă. Tot aceeași manevră. Simplific.
6 pe 30, nu? Ca să fie 3 pe... Simplificăm. Da? A, da. Minus... simplificăm. Nu, cealaltă cu minus 6 pe 10, ăla. Aia se simplificăm. Avem, 3 pe... 3 pe 5. Și vom avea minus 3 pe 5. Capterea 20, ori 3 pe 5. Dar e împărțit. A fost împărțit, sigur că da. Pare rău, dar e împărțit. Tot timpul a fost împărțit. La 3 pe 5, la capterea 20. Și la minus 3 pe 5. Minus 3 pe 5. Păi, atenție multe. Miruna. O simplă greșeală făcută, strici tot exercițiul, da? Da. Și egal cu 1 pe 4. Este bine 1 pe 4, 12 cu 48. 12 cu 48? Da. Da, 1 pe 4. Mai simplific cu 12, 1 pe 2, 1 pe 9 ea. Plus 1. Și egal cu 1 pe 18 plus 1. Adicum 18 și ne va da 19 pe 18. Deci 19 pe 18. Dacă există vă greșeală, vă rog să urmăriți. Da, hai un pic să vedem. Stai puțin. Stai acolo un pic să vedem. Ce-i făcut acolo? Unde e 1? Păi să vedem unde e 1, domnule. Chiar, dar... Dar tu trebuia să simplifici ăla cu 20 și 20. Minus 3 pe 5, părți la minus 3 pe 5, de la puterea 20 am 2, e 1. Deci iată ce zice ea, că minus 3 pe 5 la 20 e un număr. Împărți la minus 3 pe 5. La 20, același număr. Cum ar veni 2 împărțit la 2. 2 împărțit la 2 sau 3. Și face 1. Deci gândește bine aici. Nu da. Avem motive, dar noi... Dar trebuie să-mi explice. Noi vrem să înțelegem Sure. bine ce... O, dacă facem așa... Da? Deci minus 3 pe 5 totul la 20 ade, ea nu îl ridică la 20 ca să și numărătorul și numitorul minusul la puterea. Deci nu pierd timpul, pentru că e un număr acela. Împărțit la același număr, face 1, 1 pe 18 plus 1, 19 pe 18. Dacă sunt neclarități. Anca, unde crezi tu că ieșitul ăsta a fost interesant? Acolo, cu 2,5. Cât 2,5 acolo, când am zis 2 în 3 și 5 pe 9, transformarea lui în număr periodic, din periodic simplu, periodic... Și aici mi-a plăcut, cu minus 3 pe 5 la 20. Și ăsta e moment important, adică loc să mai faci calculul. Da, pentru că dacă Miruna lăsa acum a greșit ea și n-a mai pus minusul, nu mai putea să facă. Sigur că da, sigur că da. Deci, o simplă... Zic, păi așa l-ai pus inițial. Da, deci dacă nu... Cel ce era împărțit, iară, deci acum suntem atenți aici. Deci era mulțit, îți dai seama la mulțire unde ajungeai. Deci toată povestea era o chestie destul de urâtă. Mergem mai departe și să vedem în altă chestie. Adi, vrei să scrii și tu? Da, da. Unde eu scriu exercițiu și facea tu ești la față. Să scrie... Dar să lase așa, că e... Nu, las chimedine cu mine. Da. Să vedem mai bine. Deci zicem, 0,5 în perioadă. Adică, scrii și tu ești pe caițel, după care o să ieși. 0,5 în perioadă. 0,5 în perioadă. Împărțit la 1 întreg și 2 treimi. Minus 0,3 în perioadă. Totul de până acum într-o paranteză dreaptă. Înmulțit cu... Deschide o paranteză dreaptă. 2 cincimi. 2 pe 5, ori 2 pe 5 la a treia. Mai 2 pe 5 la a treia, da? Mai 2 pe 5 la a treia, da? Plus 1 pe 2, totul la a patra. 1 pe 2, totul la a patra. Mai 1 pe 2 la a patra. 1 pe 2, da. 1 pe 2 la a patra. Închidem paranteza dreaptă. Egal cu Adi, nu ne ghișiți, eu ușurat. Ușurat, poftim. Eu ți-o scriu pe caiet. Pe caietul lui. Da? Perfect. Egal cu 5 pe 9. Deschidem paranteză pătrată. Deschidem paranteză pătrată 5 supra 9 împărțit la... introducem întreg în fracție și avem așa 3 ori 1, 3 plus 2, 5 pe 3. Da. 5 pe 3 minus 3 pe 9. 3 supra 3 pe 9. Închidem paranteză dreaptă. Ori
2 supra 5, lăsăm așa, 2 supra 5, înmulțit ei, cu... Da. Păi acum am avea A, aceeași bază observăm că avem, nu? Domnul profesor, cum am avea A la N, ori A la M. Cât A 2 pe 5 la 4. Păi? A, 2 pe 5 tot la 4. Plus... Plus... 1 la 4 supra 2 la 4. Exact. Paranteză dreaptă, 5 pe 9, 5 supra 9, înmulțit cu 3 pe 5. Așa, atenție, linia de fracție fie chiar în dreptul lui înmulțit. Adică nu mai sus, mai jos, țin mult la treaba asta. Așa să fie semnul minus, așa. Întâi pui linia de fracție ca să nu greșești și pe urmă număr. Așa, 3 pe... 3 pe 5. Corect. Minus. Chidem paranteză. Am așa mai avut și minus. Minus 3 pe 9. Chidem paranteză dreaptă. Înmulțit cu 2 la 4 paranteză dreaptă. Da. 2 la 4 supra 5 la 4 plus 1 la 4. Cât face 1 la 4? 1. 1 supra 2 la 4. Uite, vezi, linia de fracție e pusă după aceea. Linia de fracție e pusă după aceea. Ce-am spus eu? Așa face. 1 supra 6. Poți să spui 16, poți. Dar nu știu cu ce mă... O vedea. Închidem paranteza. Egal cu... Păi 5 cu 5, 9 cu 3. Aici rămâne 3, adică 1 pe 3. 1 pe 3. Minus. Aici cât rămâne, Andy? Când nu-mi place 3 pe 9, să las așa. O simplificăm și ne dă 1 pe 3. 1 pe 3. Deci 1 pe 3. Totul de mulțit cu partea aceea. O copiem, că... E mai greu să faci un calcul numeric. 2 la 4 supra 5 la 4 plus 1 pe 16. Așa. Am zis din nou ce faci întâi a din tăi. Întâi și întâi ca pâinea de fracții și pe urmă scrie numele. 1 pe 16. Imediat. Poate vrea și Anca. Nu. Încă nu s-a decis. Nu fost cel lucru. 1 pe 3 minus 1 pe 3? 1 pe 3 minus 1 pe 3? Umăr minus umăr? Zero. Zero. Zero ori ceva? Zero ori ceva? Zero. Nici nu mă interesează paranteza aia. Aia au fost pus așa de... ca să scrieți un stare de stres. Bravo, aduți-o! Deci, uite ce frumos a spus ca ea. Așa, să vedem imediat. Primei greșițiu. Așa. Uite, Adi, așa vreau să scrie ca ea. Tipul, da? Da, perfect. Ce? Da? Ca să vadă toată lumea.